În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioase Părinte Stareț al acestei Sfinte Mănăstiri, Preacuvioase Părinte Stareț al Mănăstirii Pojorâta, Preacuvioși și preacucernici părinți, scumpi și iubiți credincioși, iubiți prieteni, iată-ne și astăzi, în această duminică minunată, în duminica 29-a, de după pogorârea Duhului Sfânt, la această Sfântă Mănăstire, la Mănăstirea Piatra Tăieturii. Pentru mine este o cunoștință duhovnicească mai veche locul acesta. Mă bucur că revin aici într-un sălaș al luminii la un oarecare interval de timp și ne vom mai întâlni pentru că se simte căldura rugăciunii în comuniune și chiar dacă nu privesc cu ochii trupești, este important să ne vedem cu ochii inimii, cu ochii sufletești, cu ochii minții, pentru că dincolo, atunci când vom pleca din această lume, dacă ne-am văzut aici de treabă, aceasta va fi lumina pe care o vom vedea, lumina lui Hristos, care răsare în ochii sufletești, care răsare în ochii inimii, care răsare în ochii conștiinței noastre. Și spuneam că mă bucur enorm să fiu la această Sfântă Mănăstire astăzi, când este duminica 29-a după pogorârea Duhului Sfânt și când îl prăznuim pe Sfântul Macarie cel Mare, îl prăznuim și pe Sfântul Macarie Alexandrinul și de aceea trebuie să ne simțim fericiți duhovnicește că ne aflăm aici. Dragii mei, înainte de toate, câteva lucruri despre Cuvântul lui Dumnezeu, deși despre Cuvântul lui Dumnezeu ar trebui să vorbim la infinit, să vorbim nemărginit. Știți că înainte Sfinții Părinți vorbeau cu mare intensitate duhovnicească, creștinii ascultau ore întregi Cuvântul lui Dumnezeu, nu mai era plictisul din zilele noastre, nu-i rutina de acum, cum și-o induc mulți, nu-i așa zisa monotonie de acum. Acum lumea de multe ori te întreabă: părinte, aș veni la biserică, dar durează mult, să nu cumva să obosim la slujbă, să nu cumva să dureze mult, deși slujba e cea mai odihnitoare din punct de vedere sufletesc. Dar fără a judeca pe nimeni, doar constatând cu durere, vedeți cum e omul zilelor noastre. Poate că dacă duminică dimineață îl chem la un mall, la o cafea, la o întâlnire așa mai prietenească, vine fără niciun fel de problemă. Dacă îi se amintește despre biserică, spune omul: sunt obosit, am fost pe parcursul săptămânii la serviciu, am nevoie să mă odihnesc. Dacă Hristos bate la ușa sufletului și zice: vreau să vii la ospățul pe care eu îl organizez pe pământ, la împărăteasa slujbelor, la Sfânta Liturghie, îi răspunde omul și zice: Doamne, am stat la filme toată noaptea, parcă nu mai am timp de biserică acum. Iată ce se întâmplă în zilele noastre. Dar noi ne bucurăm că suntem aici și nu suntem puțini și aveți datoria să deveniți, în virtutea preoției universale, mărturisitori ai lui Hristos și să vă propuneți ca o provocare să mai aduceți pe câte cineva la biserică. Nu forțat, pentru că Dumnezeu nu forțează pe nimeni, ci prin liberă alegere, dar unde găsiți un vas deschis, picurați cuvântul lui Dumnezeu, ca să vină fiecare acasă la Hristos, că aici nu ne împovărează nimeni cu nimic, nu ne deranjează nimeni cu nimic, este numai iubire, e dragoste, e comuniune în Duhul înțelepciunii lui Dumnezeu și aceasta este frumusețea pe care o trăim. Iubiți prieteni, ni se spune în Sfânta Pericopă Evanghelică faptul că Mântuitorul Hristos a intrat într-un sat, deci la intrarea într-un sat a fost întâmpinat de 10 bărbați leproși care stăteau la distanță, deci păstrau distanța conform prescripțiilor legii lui Moise, nu se apropiau și strigau de departe: Iisuse învățătorule, ai milă de noi, fie-ți milă de noi, miluiește-ne! Dragii mei, să ne gândim, la intrarea în Ierihon, Mântuitorul Hristos a fost întâmpinat de Bartimeu orbul, pe care l-a vindecat, căruia i-a dat lumina ochilor trupești și sufletești. În ținutul Tirului și al Sidonului, Domnul Hristos a fost întâmpinat de femeia cananeancă și i-a vindecat fiica de la distanță, fiica acesteia fiind îndrăcită până la momentul vindecării. Și ați auzit aceasta în Sfânta Evanghelie, care s-a citit în a 6-a Sfântă Evanghelie, citită la taina Sfântului Maslu. Acum Domnul este întâmpinat de 10 bărbați leproși. Ce concluzie tragem de aici? Că suferința, neputința, boala au ieșit în întâmpinarea luminii și au fost copleșite de lumină.
pentru că lumina a biruit orice întuneric, pentru că vindecarea de la Hristos vindecă orice boală. Scumpi și iubiți prieteni, boala leprei era și este acolo unde mai există, ferească Dumnezeu pe tot omul de așa ceva, este o boală necruțătoare, cumplită. Se știe că apar pe piele niște pete albe, sidefii, că boala atacă până în adâncul țesuturilor și că desprinde efectiv carnea de pe oase. Și erau mai multe leprozerii în lume, înalt preasfințitul Părinte Mitropolit vrednic de pomenire Bartolomeu Anania amintea de leprozeria din insula Molokai, din Pacific, acolo unde erau foarte mulți leproși. A fost și la noi o astfel de leprozerie, nu știu acum dacă mai este la Tichilești. Iată că acești oameni erau izolați pentru că boala era contagioasă, o boală necurată, în general cu mare dificultate se vindeca cineva, doar din voia lui Dumnezeu se vindeca cineva și iată ce fel de boală cumplită. Și erau siliți acești oameni să sufere atât de boala enorm de gravă, cât și de singurătate. Vă dați seama cât de greu e să fii izolat de societate. De aceea ei stăteau la distanță când Mântuitorul Hristos a intrat în acest sat și strigau de la distanță conform prescripțiilor legii lui Moise: necurat, necurat, sau lepros, lepros. Iată cum își constatau singuri necurăția și erau siliți să spună că sunt necurați. Deci sufereau și de această singurătate. Vă dați seama cât de mare e durerea sufletească. Spunea cineva foarte sugestiv: cea mai mare durere din lume e durerea sufletească. Și această durere venea în completarea bolii, să zic așa, și efectiv se crea un peisaj de groază, un tablou îngrozitor. Deci acești bărbați leproși, 10 la număr, 9 evrei, 9 iudei și un samarinean, au cerut de la Domnul Hristos milă. Milă de la Mântuitorul Hristos au cerut și orbii care se țineau după el, milă a cerut, vă spuneam, și femeia cananeancă, milă i-au cerut Domnului Hristos foarte mulți dintre cei vindecați și ni se relatează aceasta în Sfintele Evanghelii. Și Domnul Hristos, învățătorul, cum l-au recunoscut și ei, învățătorul veșniciei, nu le-a zis nici că v-ați vindecat, gata, stați liniștiți, nici că ați scăpat de boală, le-a zis așa: duceți-vă, de arătați-vă preoților. Dragii mei, preoții atunci aveau și rol de medici, adică aveau rol doctoricesc. Ei constatau boala leprei, urmărind semnele care sunt scrise, care erau scrise în legea lui Moise, și tot ei constatau dacă cineva se vindeca. Leprosul era izolat și pentru că era socotit în vremea aceea foarte păcătos și pentru că a venit peste el acea boală și n-avea dreptul nici măcar darul la altar să-l aducă. Deci vedeți că preoții constatau atât boala și îl izolau pe cel lepros, cât și vindecarea ei. Domnul spune: duceți-vă, de arătați-vă preoților. În general, arătarea la preoți se făcea și la vindecare, astfel încât să se constate vindecarea. Ei au plecat către preoți, dar de aici trebuie să sesizăm, și vă spun foarte pe scurt, rolul foarte important al preotului. De aceea și în zilele noastre vă cheamă Hristos și spune așa: vreți să vă curățiți de lepra păcatului pe care o aveți cu toții pe suflet? Veniți la spovedanie, arătați-vă preoților, veniți la scaunul Sfintei Mărturisiri, mărturisiți-vă sincer, la nivel de faptă, de gând, de cuvânt, scăpați de lepra păcatului. Veniți și spuneți lui Dumnezeu așa: Doamne, ceva bun n-am avut să-ți aduc. Ți-am adus păcatele mele, întunericul din viața mea, și transformă-l tu în lumină, prefă-l tu în lumină. Și Hristos, care iartă, El iartă de fapt, prin intermediul preotului, prin rugăciunea preotului, păcatele la taina Sfintei Mărturisiri, le iartă arhiereul nevăzut, Mântuitorul Hristos. Hristos sigur ne va vindeca de boala leprei sufletești. Deci iată cât de important este să ne arătăm preoților. Și, Doamne, când ne gândim că în zilele noastre mulți și-au făcut un obicei din a lovi în biserică, din a lovi în familie, din a lovi în școala sănătoasă, în educația frumoasă pentru copiii noștri, cu câte provocări ne întâlnim, dar Mântuitorul Hristos zice: dacă mie copacului verde mi-au făcut așa, vouă cum vreți să vă facă? La ce vă așteptați? Deci preotul așteaptă răstignirea, chiar dacă nu e o răstignire propriu-zisă pe o cruce din punct de vedere fizic. E răstignire la nivel sufletesc.
Și să știți un lucru, nu se poate creștinism fără răstignire. Nu se poate creștinism fără asumarea suferinței. Nu se poate creștinism fără asumarea crucii. De aceea omul înțelept, omul puternic e fericit și în boală, e fericit în neputință, e bucuros când e bolnav. Și o să zică cineva, cum părinte, dar exagerezi, hiperbolizezi, e ceva absurd. Cum să ne bucurăm când avem probleme, când suntem bolnavi? Păi avem binecuvântarea fericirii duhovnicești. De ce? Știți că un suferind nu suferă singur niciodată, că Hristos suferă alături de el și tot el vine și îi duce mare parte din greutatea crucii. Cine credeți că dă alinare în boală, în suferință? Dumnezeu. Și n-ați văzut că oamenii care știu să sufere fără cârtire sunt mai surzători de multe ori, mai zâmbitori și mai puternici decât unii care au de toate și nu-i mulțumesc pentru nimic lui Dumnezeu. Aceasta este marea virtute a creștinului, să-și asume răstignirea. Și vă spuneam că acești 10 bărbați leproși, pe când mergeau către preoți, s-au vindecat. Au constatat că au căzut de pe trupurile lor solzii leprei. Nu mai aveau niciun fel de problemă. Nu mai erau bolnavi. Dar dintre toți cei 10, dragii mei, numai cel care era de alt neam decât cel evrez, decât cel iudeu, samarineanul s-a gândit așa: eu m-am vindecat ca urmare a faptului că ne-am întâlnit cu învățătorul veșniciei și am să mă întorc să-i mulțumesc cu glas mare lui Dumnezeu și să cad la picioarele celui care m-a vindecat. Și el singur, fiind recunoscător, s-a întors să-i mulțumească lui Hristos. Ceilalți 9, nu ni se spune exact, dar ori au alergat către preoți și nu s-au mai întors, ori s-au dus acasă să se bucure că au fost vindecați și să se simtă reintegrați în comunitate, nu s-au mai întors cei 9. A venit acesta singur, cu glas mare, mulțumind lui Dumnezeu. Știți bine, dragii mei, și din alte cuvântări pe care le-ați auzit la diverse biserici, că între iudei și samarineni era o rivalitate de moarte. Un iudeu nici măcar la soare nu privea alături de un samarinean. Și când trecea prin Samaria, își scutura praful de pe picioare la ieșirea din acea regiune, ca nu cumva să se spurce. De ce se întâmpla aceasta? Pentru că samarinenii erau socotiți un popor hibrid cu semicredință. Fără credință adevărată socoteau iudeii. Și de aceea exista această rivalitate. Deci se întoarce acest samarinean, acesta de alt neam, care acum, iată, a fost în procesul vindecării alături de 9 evrei. Vedeți cum suferința te întărește, suferința te unește, suferința te solidarizează, durerea te apropie. N-au mai zis că sunt evrei sau că el e samarinean, au fost alături. De aceea zicea înaltul Bartolomeu Anania, la terapie intensivă nu există ateu, în spitale nu prea există atei. Acolo toți se întorc și spun, Doamne ajută-mă. Acum vorbim de oamenii care chiar au o responsabilitate duhovnicească, pentru că cine vrea să fie îndărătnic din nefericire rămâne până la capăt, nu de puține ori, dacă omul nu-și folosește libera alegere să-L aleagă pe Dumnezeu. Și vă spuneam că acest samarinean s-a întors, i-a mulțumit cu glas mare lui Dumnezeu și atenție ce zice Mântuitorul. Dar ceilalți 9, cei 9 care s-au vindecat alături de tine, unde sunt? Dragii mei, ia să ne gândim, fără să-i osândim foarte tare pe cei de atunci, chiar dacă atitudinea lor, a celor 9, e revoltătoare, că nu s-au întors să-i mulțumească lui Hristos. Dar ia să ne întrebăm noi acum, dacă Domnul Hristos nu ne întreabă astăzi și pe noi, ceilalți ortodoxi unde sunt? Ceilalți creștini dreptmăritori unde sunt? Spuneți că e o națiune cu 85-86% creștini ortodoxi. Câți veniți la biserică? Nu cumva mai puțini decât 1 din 10, cum a fost în acest caz, că 1 din 10 s-a întors să mulțumească? Unde sunt ceilalți? Și zice Sfântul Apostol Pavel, ce ai, omule, care n-ai luat de la Dumnezeu? Văz, auz, gust, miros, pipăit, pentru ce nu ești recunoscător? Dragii mei, foarte rară este astăzi floarea recunoștinței. E o pasăre rară, e rara avis. Știți cum zice omul zilelor noastre? Mi-au spus și mie mulți, părinte, nouă ni se pare normal să vedem. Deci oamenii nu conștientizează că la un mic accident poți să-ți pierzi vederea.
Cel care are auzul spune, mi se pare normal să aud. Cel care vorbește la fel, cel care merge la fel. Dar ne-am gândit vreodată câți sunt într-un imobilizați în căruți cu rotile, sau câți n-aud, sau câți nu vorbesc. Ne-am gândit că la această oră o mamă poate e cu copilul în spital și copilul face tratament pentru cancer, pentru leucemie. Ferească Dumnezeu câte boli nu sunt. Ne-am gândit oare la părinții speciali și copiii care sunt veritabili mucenici și luptători, cei care se luptă cu sindromul Down, cu autism și așa mai departe. Ne-am gândit la câte probleme sunt. Îi mulțumiți lui Dumnezeu că vedeți semeția munților, imensitatea mării, răsăritul de soare, o lună plină, că bunicii se uită în ochii nepoților și invers, că părinții în ochii copiilor și invers, că soțul îi zâmbește soției și invers. I-ați mulțumit lui Dumnezeu sau tot nemulțumitori suntem? Mă tem că nu conștientizăm darurile pe care Dumnezeu ni le alocă. Ați văzut cât de rar se mai zice în ziua de azi mulțumesc? Omul aproape că s-a dezobișnuit să mai spună mulțumesc. Îi urez omului o zi plăcută și zice da, așa cu jumătate de gură, abia constatând, nu-ți mai mulțumește. Înainte, mulțumirea era o stare firească. Să se ridice un tânăr în autobuz, să dea locul unui vârstnic, era o stare firească. Acum nu se mai întâlnesc astfel de stări. Știți ce am auzit spunându-se de multe ori? Cine îi pune să se plimbe atât, deși oamenii au probleme mai în vârstă, dacă toți sunt mai bătrâni să stea acasă? Iată ce abordare există. Sau dădea în altul Bartolomeu Anania exemplu al copilului care îi spune părintelui de multe ori, dacă tot nu mi-asiguri ce am nevoie, de ce m-ai făcut? Eu te-am pus să fii mama mea. Iată ce aroganță de multe ori există în zilele noastre. Dar cum îi mulțumim noi lui Dumnezeu în societate? Cum îi mulțumesc tinerii care, ferească Dumnezeu, se droghează, beau, fumează? Cum îi mulțumește omul care e căzut în desfrânări? Cum îi mulțumește lui Hristos și cum îi este recunoscător cel care își provoacă o sinucidere lentă? Vedeți cât de împotrivitori suntem noi la adresa lui Dumnezeu. Și de aceea am uitat să ne mai bucurăm. Tristețea, să știți că e lepra sufletului. De foarte multe ori vezi oameni triști din nimica toată. Sunt oameni care se plâng din motive fabricate, din cruci artificiale, cruci fabricate. Știți ce mi-a zis cineva? Părinte, cele mai mari necazuri sunt alea pe care ni le facem noi. Noi de multe ori pretindem că avem necazuri și nu prea sunt necazuri în realitate comparativ cu altele. Știți că era o vorbă, ea e cam nefericită, dar în acest context poate că este, într-un fel, are și utilitatea ei. Se putea spune, înainte spuneau unii, când mă analizez mă îngrozesc, când mă compar îmi revin. Poate mi induc îngrozirea aceasta crezând că cine știe ce probleme am, dar dacă m-aș compara și aș vedea cu câtă suferință e în jur, ar trebui să-mi revin. De aceea vă spuneam că recunoștința este o datorie și să nu uităm să ne bucurăm. Pentru că de multe ori omul și în biserică are o atitudine somnolentă, de plictiseală, parcă îi se pare ceva greu în loc să fie tot timpul surzător, zâmbitor, bucuros. Cum să nu fiți astăzi bucuroși că v-a urcat îngerul de la botez în muntele credinței, că v-a adus Dumnezeu la această sfântă mănăstire, că sunteți bine și ați putut ajunge până aici, chiar să-i aduceți înaintea lui Dumnezeu și suferința pe care o aveți, dar măcar ați ajuns până aici. Noi trebuie să fim mulțumiți, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate bucuriile pe care ni le dă și pentru necazurile pe care le-a îngăduit, că acestea sunt spre mântuirea noastră. De aceea vă spuneam că dacă am face o diagnoză așa, inclusiv în biserică sau în familiile noastre sau în societate, am vedea că tristețea e foarte mare. Și ce zice Sfântul Apostol Pavel? Neîncetat vă rugați, bucurați-vă pururea, atenție, pentru toate mulțumiți. Bucurați-vă pururea, adică întotdeauna. Rugați-vă neîncetat, mulțumiți pentru toate. Ați văzut ce a zis Sfântul Apostol Pavel? Eu sunt puternic atunci când sunt slab, sunt tare. Îi mulțumesc lui Dumnezeu în slăbiciuni, în prigoniri, în osândiri, în osândirile care vin de la oameni, în strâmtorări. Acolo sunt puternic. Ni se pare paradoxal. Cum când te persecută cineva poți să fii puternic? Atunci ești puternic, pentru că Dumnezeu atunci îți dă puterea cea mai mare. De aceea vă spuneam că recunoștința copiilor față de părinți și a părinților față de copii ascultători, recunoștința față de profesorii care ne-au format, recunoștința față de medicul credincios care e prelungirea mâinilor lui Dumnezeu,
recunoștința în primul rând față de Hristos, față de biserica Lui și față de preoți, cum v-am spus mai devreme. Această recunoștință trebuie să fie podoaba care să ne învăluie sufletul, să ne îmbrace sufletul. Și ca să vedeți că nu fugim de niciun răspuns, vă mai aduc în atenție încă un element. Spun mulți, da părinte, dar mai e câte un preot care greșește. Ce fel de recunoștință să mai avem noi, dacă nu e un exemplu, o pildă pentru noi? Ia să vă spun un lucru. Când cinstești un preot care are virtuți, îl cinstești pe omul acela. Când cinstești un preot, chiar dacă e păcătos, cinstești harul lui Dumnezeu. Cum? Când cinstești un preot, chiar dacă știi că a avut vreo cădere, cinstești harul lui Dumnezeu. De ce? Este o pildă în Pateric care spune așa: un părinte era starețul unei mănăstiri, era un călugăr, nu avea demnitatea de preot. Și neputând să slujească Sfânta Liturghie, chema un preot și auzise că acesta avea un păcat mai mare. Și a zis: eu nu o să-l mai primesc. Și a arătat Dumnezeu într-o vedenie un câine râios din gura căruia curgea cea mai limpede apă. Și i-a spus: așa e și cu preotul acesta. Ce se lucrează prin harul lui Dumnezeu, prin mâinile lui, nu ești tu capabil să judeci. Trebuie să apreciezi și să te împodobești cu această lucrare. Și apoi l-a primit și pe preotul respectiv. Deci trebuie să avem grijă mare, să nu judecăm și să nu o sândim, că nu știm pocăința din inima celuilalt. Așadar, dragii mei, împodobiți-vă cu această virtute a recunoștinței și să-i fiți recunoscători bunului Dumnezeu pentru toate darurile oferite, pentru faptul că v-a dat puterea să fiți credincioși, pentru faptul că sunteți botezați în dreapta credință, că sunteți credincioși ortodoxi, bucuroși și frumoși. Și atunci, ca să încheiem cu Sfânta Pericopa Evanghelică, după vindecarea acestor leproși, după ce unul singur s-a întors să fie recunoscător bunului Dumnezeu, și atenție, să știți că nu ni se spune că ceilalți s-au îmbolnăvit la loc de lepră pentru faptul că n-au fost recunoscători. Nu, ei au rămas sănătoși, că Dumnezeu nu și-a darurile înapoi, dar Dumnezeu a fost mâhnit și a oftat în inima lui și a lăcrimat cu Duhul, pentru că n-au dorit să vină să dea slavă, să-L recunoască pe bunul Dumnezeu. Ați văzut cum spunem noi la Sfânta Liturghie: pe tine te lăudăm, pe tine te binecuvântăm, ție îți mulțumim și ne rugăm ție, Dumnezeului nostru. Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a zis un lucru atât de frumos. Spune că traducerea cu vrednicie și cu dreptate este să-i mulțumim, să ne rugăm, îl binecuvântăm pe Dumnezeu, să ne închinăm lui. Această traducere mai are o formă. Este demn și este drept să-i mulțumim lui Dumnezeu. Deci cine îi mulțumește lui Dumnezeu face un act de dreptate și de demnitate. Și să știți că Euharistie în limba greacă înseamnă mulțumire. Deci Sfânta Liturghie ce este înainte de toate? Slujba mulțumirii. Noi îi mulțumim lui Dumnezeu când venim aici, pentru că El este împăratul a toate și este arhiereul nevăzut care conduce biserica și tot timpul e prezent în viața noastră Domnul Hristos, dacă noi dorim să-L primim. Și vă spuneam că Domnul i-a spus celui vindecat: ridică-te, credința ta te-a mântuit. Vedeți cât de bun e Mântuitorul Hristos. El a făcut vindecarea și a zis: credința ta te-a mântuit. Adică l-a făcut și pe acest lepros vindecat, pe cei 10 a vrut Domnul să-i facă, colaboratorii săi, să spună: v-ați mântuit după credința voastră. Credința voastră v-a tămăduit, numai că nouă nu s-au întors și n-au voit să aprecieze darurile de la bunul Dumnezeu. Dragii mei, noi astăzi ne gândim la un astru al pustiei, la un luceafăr de pe cerul ortodoxiei, la o stea strălucitoare de pe cerul dreptei noastre credințe, la Sfântul Macarie cel Mare, și ne gândim și la unul dintre ucenicii săi, la Sfântul Macarie Alexandrinul. Foarte mult se poate vorbi despre Sfântul Macarie cel Mare. Eu o să vă spun foarte pe scurt, în rezumat, doar câteva lucruri. Să știți că a fost neîntrecut în postire, în rugăciune, în asceză, în nevoință. Știți ce i-a zis Sfântul Macarie cel Mare unui ucenic al său? I-a spus așa, că îl întreba: zi-mi cuvânt să mă mântuiesc. Și i-a zis: ia du-te în cimitir și ocărăște morții, să vezi primești vreun răspuns. S-a dus, a adus tot felul de defăimări și de jigniri și mormintele nu i-au răspuns. Apoi a zis Sfântul Macarie: ia merge acum și laudă morții, să vezi o să-ți dea vreun răspuns. Tot așa n-a primit niciun răspuns. Așa să fii și tu, i-a zis.
să nu răspunzi nici la laude, nici la invidii, ci să mergi pe calea bunului Dumnezeu. Să știți că Sfântul Macarie cel Mare s-a învrednicit cu darul facerii de minuni și ca să-l aducă înapoi, s-a luptat să-l aducă pe unul rătăcit de la credință și mult popor pe care acesta reușise să-l păcălească. Sfântul Macarie a înviat un mort care era adormit de mult și a stat cu el 3 ani, înainte de toate botezându-l în dreapta credință. Totodată Sfântul Macarie a înviat încă un mort care trebuia să mărturisească faptul că a fost ucis de cineva și era învinuit un om pe nedrept că l-ar fi ucis. Și a întrebat Sfântul Macarie, e adevărat că acesta te-a ucis? Că uite, urmează să fie judecat. Și a răspuns cel din groapă, nu el m-a ucis. Și apoi i-a zis Sfântul Macarie, acum adormi la loc până la venirea Domnului, până la cea de-a doua venire a Mântuitorului Hristos. Totodată Sfântul Macarie cel Mare a făcut să se audă din mormânt și vocea adormitului, cum am spus și aseară în cuvânt, care a mărturisit despre zălogul pe care îl luase, despre un obiect pe care îl luase în custodie de la un om bogat și urma să fie vândută toată familia celui răposat și soția și copiii, pentru că nu se mai știa unde este acel obiect, fiindcă cel care murise n-apucase să-i spună soției. Și a mărturisit cel adormit, am ascuns obiectul sub piciorul patului. Iată ce minuni a făcut Sfântul Macarie cel Mare. Totodată Sfântul Macarie cel Mare a vindecat-o pe o femeie care din pricina vrăjilor căpătase înfățișare de dobitoc, de cal. Și când s-a dus la Sfântul Macarie cel Mare și a stropit-o cu aghiazmă și s-a rugat pentru ea, le-a spus celor care ziceau, iată, are înfățișarea unui cal, și a zis Sfântul Macarie, voi aveți ochi de cal, pentru că o vedeți așa, ea este femeie, cum a făcut-o Dumnezeu. Și a redevenit femeie la chip, la trup, și a vindecat-o Sfântul Macarie și toți au văzut-o așa. Iată cât de frumos se comporta Sfântul Macarie cu oamenii. Totodată Sfântul Macarie l-a vindecat pe un tânăr care suferea de patima îmbuibării, mânca 3 pâini mari la o singură masă și a făcut să se sature doar cu 3 litri de pâine și i-a zis mamei să meargă la biserică împreună cu el, să se roage, să mulțumească lui Dumnezeu pentru această vindecare. Vedeți câtă putere la Sfântul Macarie cel Mare. El a fost și ucenic al Sfântului Antonie, adică foarte apropiat de Sfântul Antonie cel Mare. Se ducea și lua sfat de la Sfântul Antonie cel Mare. Sfântul Antonie a trăit 105 ani, Sfântul Macarie peste 95 de ani. Iată cum trăiau sfinții care practic reușeau să se nevoiască atât de mult. Și l-au întrebat, părinte, cum de ai trupul așa uscățiv? Și a zis așa Sfântul Macarie, așa cum lemnul când se pune în foc, se aprinde și el, când se pune în foc ca să întoarcă vreascurile, este cuprins și el de foc, așa și trupul celui cu multă credință e cuprins de focul dragostei dumnezeiești și de aceea se nevoiește și tot timpul în asceză. Și, dragii mei, să știți un lucru, că Sfântul Macarie a biruit pe demoni cu o putere de nedescris și se spune că a intrat la un moment dat într-un mormânt elinesc, într-un mormânt idolesc și a luat un os de acolo și l-a pus sub capul său. Și diavolii vorbeau cu glas de femeie și Sfântul Macarie a zis, nu mai faceți aceasta pentru că nimic și nimeni nu-i mai puternic decât Dumnezeu, și a batjocorit pe demoni și i-a biruit. Totodată se spune că a văzut o căpățână a unui răposat, a unui mort, așa este formularea din Pateric, undeva în pustie. Și întorcând această căpățână cu toiagul, a întrebat, tu cine ești? Și i s-a răspuns, eu am fost slujitor idolesc, popă idolesc și acum sunt în iad. Dar când tu te rogi pentru noi, ne răcorim și noi puțin. Și a zis Sfântul Macarie, ce înseamnă această mângâiere? Ce înseamnă această puțină răcoare pe care o simțiți? Și a zis așa, atenție, să ferească Dumnezeu pe tot omul de aceasta. În iad oamenii se chinuie și nu se pot vedea față către față unii către alții, unii cu alții. Dar când te rogi tu, măcar din parte, îl vedem puțin pe cel din fața noastră. Și a zis Sfântul Macarie așa, cumplită-i ziua în care omul i-a greșit lui Dumnezeu. Și a întrebat Sfântul Macarie, mai sunt și alte chinuri în iad? Și a zis, da, cei care l-au cunoscut pe Dumnezeu, spre deosebire de noi care nu l-am cunoscut la timp, dar cei care l-au cunoscut pe Dumnezeu și n-au făcut voia Lui, se chinuie cumplit în muncile cele mai de jos. Și a zis Sfântul Macarie, vai de ziua în care s-a născut omul, dacă acestea sunt
chinurile iadului. Și atât vă mai spun, când a plecat Sfântul Macarie din lumea aceasta, au venit îngerii să ia sufletul său și iată, sfinții îl înconjurau și în văzduh strigau demonii: ai scăpat de noi, Macarie! Numele Macarie înseamnă fericit. Ai scăpat de noi, Macarie, și spunea: încă n-am scăpat, încă mă tem. Și când s-a văzut Sfântul Macarie dincolo, în lăuntru porților, dincolo de porțile cerești, în lăuntru împărăției cerurilor, în rai, a zis: acum cu adevărat am scăpat de voi. Deci iată ce luptă a trebuit, dragii mei, să ducă Sfântul Macarie cel Mare. Și să știți că și Sfântul Macarie Alexandrinul s-a învrednicit și el de daruri luate de la cel care l-a învățat, fiind ucenic al său, și el se ruga și mulți oameni se tămăduiau. Multe aș putea să vă spun despre Sfântul Macarie, dar e bine să vi se stimuleze curiozitatea, să-i citiți viața, să citiți operele legate de Sfinții Părinți, pentru că un creștin ortodox care se respectă tot timpul e ocupat cu citirea Sfintelor Scripturi, cu Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul, păcătoasa după caz, cu tot ceea ce e frumos, pentru că un credincios care se respectă știe că timpul de aici, să știți că trece foarte ușor. Și 100 de ani dacă am trăit, nu știm când se duc. Important e cum plecăm, în ce veșmânt plecăm. Plecăm îmbrăcați în lumină sau în întuneric? Să ferească Dumnezeu pe tot omul de întuneric. În concluzie vă mai spun 3 lucruri scurte și încheiem. Dragii mei, se spune că un nou an vine cu roade bogate, vine cu daruri noi, vine cu frumuseți, cu dulceți, cu sublim, și anul nou și aici vine cu mari daruri. Vedeți această prăznuire din această duminică? Ne-am gândit la Sfântul Antonie cel Mare, pentru că pe părintele care a fost stareț și care a ctitorit aici, îl chema Antonie, părintele vrednic de pomenire, și avem marea nădejde că i-a primit Dumnezeu sufletul în lumină. Deci ne-am gândit la Sfântul Antonie cel Mare și știți ce spunea Sfântul Antonie cel Mare? Zicea așa: eu nu mă mai tem de Dumnezeu, pentru că îl iubesc și iubirea alungă afară frica. Astăzi este Sfântul Macarie și ne gândim la Sfântul Macarie Egipteanul, ne gândim și la Sfântul Macarie Alexandrinul. Și să știți că a mai fost un Sfânt Macarie, Sfântul Macarie de la Optina, care spunea atât de frumos: conștiința-i glasul lui Dumnezeu din om și ne avertizează tot timpul când facem ce nu trebuie. Și pe data de 21 prăznuim icoana Maicii Domnului înjunghiata. Iată cum, gândindu-ne la icoana Maicii Domnului înjunghiata, gândindu-ne la Sfinții Macarie, gândindu-ne la Sfântul Antonie cel Mare, avem acest moment de mare bucurie, de mare prăznuire, de mare sărbătoare. Și să știți că și icoana Maicii Domnului și Sfinții cer o casă nouă, să se mai facă o casă nouă aici. Și de aceea există intenția binecuvântată, gândul binecuvântat și dorința înflăcărată să se construiască o biserică nouă. Și noi trebuie să ne bucurăm în familia creștin-ortodoxă extinsă ori de câte ori auzim că se mai face o biserică. Pentru că, vedeți, în lume de multe ori se demolează. Biserica, în schimb, construiește. Ați văzut cât de frumos biserica s-a comportat ca cel mai performant minister de finanțe. Ați văzut cât de frumos s-a construit Catedrala Mântuirii Neamului și bănuțul văduvei s-a cunoscut peste tot. Deci, biserica a gestionat tot timpul așa cum trebuie resursele pe care le are și a avut bani să ajute și refugiații din calea războiului și bine a făcut. S-a ajutat foarte mult și în perioada restricțiilor și bine am făcut că am ajutat. Am ajutat și la inundații și bine s-a făcut. Și nu o spunem ca laudă, o spunem să vă mulțumim. Pentru că numai credincioșii țin biserica. În primul rând Dumnezeu o ține, dar Dumnezeu lucrează prin oameni. Și vă spuneam că aici se va clădi o casă nouă, se va construi. Și de aceea vă rog din inimă să fim cu toții alături cu ce putem. Cu un gând bun, cu un cuvânt de folos, cu susținerea de care e nevoie din toate punctele de vedere, duhovnicesc și material, față de Părintele Stareț Macarie, față de obștea de aici, față de cei care susțin această sfântă mănăstire, pentru că este cea mai mare binecuvântare să se construiască o biserică. Sigur că ea nu se face peste noapte, sigur că poate va dura, dar când Maica Domnului vrea să se facă o biserică, se va face. De aceea, haideți să dorim și noi să se facă. Pentru ca, după ce se construiește biserica, să nu cumva să ne pară rău, să spunem: știi, eu m-am cam îndoit, eu am crezut că nu o să se facă, eu am crezut că nu va fi biserică, pentru că atunci va fi mare părere de rău. Și dacă cineva
nu poate să ajute din punct de vedere material. Cu un gând bun, cu un cuvânt bun, tot poate să ajute. Măcar să fim alături. Știți ce spunea cineva? Dacă nu le poți oferi prietenilor clipe atât de frumoase, măcar lasă-i să trăiască din propriile lor amintiri. Măcar să punem gândul bun la temelie. Știți cât de mult vă ascultă Dumnezeu rugăciunile? Că nu vă e ușor nici în lume. Nu vă e simplu și vă confruntați cu atâtea. Și numai frățiile voastre știți cum le duceți. Și de aceea noi să știți că vă iubim mult. De asta am venit la mănăstire, să ne rugăm și pentru ceilalți, nu doar pentru noi. Că până la urmă poate ne duce amintea să facem și ceva în lume, să mâncăm o bucată de pâine. Dar am venit aici ca să ne rugăm pentru fiecare din frățiile voastre. Întoarceți rugăciunea aceasta. Ajutați Biserica lui Hristos, că nu ia cu el dincolo, nici Părintele Macarie și niciunul din noi nu o luăm. Biserica rămâne pentru Dumnezeu. Luăm în schimb cu noi dincolo faptele bune, bucuriile și fericirea duhovnicească. Încă din momentul în care am fost hirotonit preot, am zis, ori de câte ori voi auzi că se va construi o biserică, voi jubila de bucurie, mă voi bucura enorm știind că Mântuitorul Hristos mai are o casă pe pământ. Și o să-i spunem după aceea, Doamne, ai zis bine, vulpile au vizuini, păsările cerului au cuiburi, păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde să-și plece capul. Dar acum îți spunem noi, Mântuitorule, iată, vrem să construim o casă unde să vii, să te odihnești aici cu noi și să ne ajuți, să ne călăuzești pașii, să ne îmbraci în lumină, să ne înveșmântezi în lumina învierii tale. Asta îi spunem noi Mântuitorului Hristos și de aceea avem o imensă bucurie. De aceea vă zic că să ajutăm această biserică a cărei construcție se va începe, să ajutăm este o prioritate esențială pentru fiecare dintre noi dacă ne conștientizăm cu adevărat viața duhovnicească. Pentru că știți ce se întâmplă? Totul se construiește nu de sus în jos, ci de la temelie. Să punem gândul bun și fapta bună la temelia acestei construcții. În al doilea rând, vreau să vă mulțumesc mult că ne-am rugat astăzi în comuniune aici. Și dați-mi voie să-mi fac o datorie de conștiință, de suflet, de inimă, să-i urez din toată inima la mulți ani binecuvântați Părintelui Stareț Macarie, care mă încălzește tot timpul cu căldura dragostei Sfinției sale. Să știți că ne-am întâlnit prima dată la Constanța și s-a comportat cu mine de parcă m-ar fi cunoscut de o veșnicie. M-a ajutat atât de mult în timpul slujirii, eram la o taină a Sfântului Maslu și mi-a zis de atunci, veniți la noi de Florii. Și atunci am venit prima dată, fiind aici și moaștele Sfântului Lazar. Și iată câtă bucurie am avut că am venit atunci și îi urez din toată inima la mulți ani binecuvântați. Să-L ajute Dumnezeu să ducă la capăt acest proiect binecuvântat. E proiect deocamdată, dar va deveni o certitudine. Că nu lăsăm noi să nu devină o certitudine. Că de-aia ne-a lăsat Dumnezeu sănătoși aici pe pământ. Adică să se construiască această biserică. Și mă rog Bunului Dumnezeu să-L țină sănătos și să-mi ofere pe mai departe prietenia Sfinției sale. Pentru că prietenia adevărată este veșnică. De câte ori vin aici mă simt acasă. Simt un climat de ospitalitate aparte, o atmosferă primitoare și a fost ideea Sfinției sale să-mi spună să vin astăzi și să mă lase pe mine un nevrednic, un păcătos, să țin acest cuvânt. Ca să vorbești în Biserica lui Hristos, trebuie să ai o demnitate smerită. Eu nu prea o am, dar am făcut ascultare și v-am vorbit și de aceea să ne rugăm cu toții să-i dăruiască Dumnezeu la mulți ani binecuvântați, pentru că vă așteaptă cu drag tot timpul, așteaptă să vă primească, e neobosit, vrea să stea cu oamenii, nu știe ce-i singurătatea din perspectiva absenței comuniunii. El vrea tot timpul să aibă comuniunea cu oamenii. Și de aceea, ca să nu mă certe că l-am lăudat, nu sunt laude, sunt doar afirmații care reflectă realitatea, mă opresc aici. Nu în ultimul rând, de mulțumesc și tuturor celorlalți părinți care m-au ajutat pe tot parcursul slujirii. Să știți că eu cam până la anul de Sfântul Macarie v-aș cam vorbi în continuu. Dar mă gândesc că aveți nevoie după aceea, după slujbă, și de o agapă, și de comuniune, să stăm de vorbă și la ospățul cel pentru trup, după ce ne ospătăm foarte bine sufletul. Așa că rămânem până la finalul slujbei, ca să aducem cu adevărat cea mai frumoasă ofrandă Mântuitorului Hristos și să aducem împreună mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Să aveți o duminică binecuvântată și să fiți plini de recunoștință față de bunul Dumnezeu și de semenii care v-au ajutat. Doamne ajută!